Bună ziua, domnul Gigi, pe cum toată lumea vă cunoaște, sau Mustăciosul, mai pe scurt. Ce s-a întâmplat? Așa am găsit în parcare. Deci a fost neasigurată, s-a întâmplat ceva pe timp de noapte și Lumea rea, cred că mi-a zgâriat-o cu ceva și uite în ce hal poate să fie omul. deci oameni fără suflet. Cum vi s-a părut traseul astăzi, mergând cu astfel de mașină zgâriată? Mi s-a părut drăguț. Traseul e foarte frumos. N-are legătură, asta era așa, am plecat cu ea. Navigația, ce s-a întâmplat? Navigația e bună, eu am zis că poate găsesc un tinichigiu pe drum să ia și el să mănânce o pâine, să o îndreptăm un pic, dar nu, n-ai cu cine, domnule. N-ai cu cine. Să înțeleg că vă așteptăm și pe la următorul concurs, având în vedere că poate o reparați cu un tinichigiu priceput, această zgârietură mică. Da, nu e problema asta, eu nu mă sperii de parcările, va fi mult mai bine, o să mai angajez vreo 2 bodyguards, am un prieten aici, Bogdan, să aibă mai multă grijă ca înaintea fiecărui concurs să nu-i se întâmple nicio unei mașini, așa ceva. Mulțumim, domnul Gigi. N-aveți pentru ce. Plăcerea a fost de partea mea.